Gata, gata cu lenea, gata cu lenea. Gata cu lenea, hai să mergem, mergi cu mine? Hai să mergem la antrenament, să facem un antrenament de tracțiuni. Hai să mergem. Uite acolo la bare. Gata, hai că aproape am ajuns, mai avem un pic. Dar stai un pic. Nu înainte de a ne lua porția de forță, de putere, ca să avem energie. Hai să mergem un pic, să punem un pic aici niște forță. Haide. Ce faci, mă, aici? Te chinui cumva? Nu te chinuiai așa dacă mâncai spanac. No, dar bine, eu mănânc doar shawarma de la Lenghel. Salutare, salutare! Cum ne simțim? Excelent. Asta voiam să aud. Printre activitățile noastre favorite, ca sportivi de performanță ce suntem, se numără și mersul la piscină. Și statul pe șezlong. Și aruncatul cu privirea. Și halberele. Și mai era coniac ca noi, așa. Toate aceste sporturi le practicăm cu mare... cu mare plăcere. Mergem către piscina hotelului, să vedem dacă apa e mai caldă, dacă apa e sărată, sunt pietre în apă. Apa e sărată, cum e? Apa e sărată, pietre în apă, apa e sărată invers. Pietre în apă! Am crezut că s-a blocat liftul cu noi. Jesus. Nu s-a blocat, ok. Foarte interesant liftul ăsta, că de fapt ideea e să te ducă la parter și te duce la 1. Deci când cobori la 1, nu cobori la parter. Mă rog. Așa se numără la Bulgaria, aici e altfel. Pe aici nu? Pe aici? Nu. Nu putem pe aici, nu? Terasă, da. Deci piscina e undeva acolo. Nu putem să coborâm de pe terasă. Așa că vom coborî prin față. Nu știu ce, fluiera pagubă nenea ăla, nu știu ce. Hai să vedem, ia. Deci aici este ce vedem noi de sus de acolo. Apropo, o să vă arătăm și cea mai importantă facilitate a acestui hotel, la care nu ai acces decât cu plată. Că de aici, la hotel de 4 stele și trebuie să plătești și asta. E o piscină infinity pool din ăla, la care, cum vă spuneam, nu ai acces, practic, decât dacă plătești. Care e faza? Cu ce? Doar până la ora 5 poți să și asta. Nu știu. Habar n-am. Uite, asta e piscina. Arată binișor. Îmi place copacul ăla de acolo bătrân. Ia uite ce gros e. Arată super bine. Dar până la urmă cum e? Până la 5? E valabil salvamarul până la 5, nu? Adică nu cred că nu poți să stai. A? Nu cred că nu poți să stai. Păi chiar ar fi culmea, adică am plătit. Deși n-ar fi exclus. Era bine dacă aveam și noi vedere de aici, dar n-avem. Noi avem pe partea cealaltă. O să arătăm și camera. Să facem un room tour mai târziu. Hai, de unde ne așezăm? Pe partea asta? Hai, ne așezăm aici și dăm și o plăjică, o băiță. Sper să fie apa bună. Ia stai să vedem dacă e bună. Hai că a băgat doar papucul. Mi-a sărit și un strop. Bă, e bună. E bună. Hai că vedem. Și se apropie David Popovici de marea finală.
Aici este finala. Aole! E rece de mor! Cred că are 2 metri aici. Mamă, e rece de mori! Mamă, nu ai... Ai împietrit? Aoleu! A pietrit cau. Cau. Hai că am zis că facem și o alergare ușoară, ne ținem de cuvânt, i-am dat drumul, mergem încolo spre România. Oana, ține-te rog torța. Stai puțin așa unde te duci, că România e în partea cealaltă. Alin! Bună seara, dragii moșului și băbuței. Și băbuții. După o zi lungă la piscină cu diverse activități, piscină, plajă, tracțiuni, nebunie, consum kilocaloric masiv, trebuie să și balotăm. Așa că suntem la cină împreună cu invitata noastră aici de față. Suntem la o cină împreună, iată-ne pe malul Oceanului Atlantic, nici de cum, ceva mult mai spectaculos, Marea Neagră. Ia uite ce frumoasă e terasa asta, care nu se mai termină și se duce și se duce și se duce și în partea cealaltă. Glumesc, nu e atât de frumoasă, dar este ce avem și suntem bucuroși cu ce avem. Bun, suntem la o masă îndestulată. E un bufet suedez. Aici și acolo, de fapt, poate o să vă și arăt, dar am zis să nu filmăm la interior, că poate îmi dau ăștia afară din hotel. Da, foarte posibil, foarte posibil. E bufet suedez, îți alegi ce vrei. Eu mi-am ales aici cam din toate, că le vreau pe toate. Eu sunt și un mare gurmand. Oana e mai puțin gurmandă, nu? Și ea e foarte gurmandă, dar e mai selectivă. Da, încerc să-mi pun ceea ce cred că îmi place. Și eu la fel. Da. Ca să evit risipa. Risipa alimentară, corect. Așa că mi-am pus niște vită din asta, că știam de data trecută că e fragedă. Foarte bună. Cu legume, da, roșii și niște ardei gras. Vânătă umplută. Vânătă umplută. Cu roșiuță. Da. Un cartof umplut, nu știm cu ce, cu ceva bacon. S-ar putea să fie cu niște resturi de dimineață, probabil. Da, posibil. O chiftea la fel, tot niște resturi de dimineață. Probabil, da. Dar am zis să încerc. Aici avem ea. Dolamas, presupun. Dolamas, da. Cam bulgăresc, grecesc așa, da, niște. Da. Ia gustă, ia, de curiozitate. Acum niciodată. Ia gustă. Hai gustă, mă. Așa, niște salată, am pus niște ulei de măsline pe dedesubt pe aici, așa, să fie asezonată treaba. Frumos. Plin de culori multe și la mine farfurie. Eu am aici un kebab cu de toate, o șaurmă la farfurie. V-am zis, eu mănânc numai de la prietenul nostru, Ionuț Lenghel, cred că ar da big like. Și hai să vedem, mi-am pus eu cam din toate. Băi, o idee foarte interesantă cu cartofii ăștia. Cartofii ăștia prăjiți nu sunt de fapt prăjiți, sunt făcuți la air fryer. Nu prea au air fryer pentru oameni ca noi. Ce mă, ce? Ei, albinuțul. Ai albin, am crezut că e muscă. E albinuță. Bun, cartofi făcuți la air fryer pentru oameni ca noi, adică nefraieri, care sunt fraieri. Chiar sunt fraieri, deci nu sunt buni. Dar, mă rog, merg. De ce? Ce faci? Nu știu ce faci, dar... A scăpat cartoful. Hai că începem masa, începem cina. Vorbim pe urmă. M-am puat. Poate ne lasă și Albina în pace. Cred că intrăm la interior, că albinuța aici e foarte... Hai la interior. Hai la interior. E fiartă pe sucul tău, am plecat. Vino mă încoace. Vino mă că nu face nimic. Vii mai multe aici. Hai că mergem. Hai, pa. Bun, că tot vorbeam de risipă alimentară, noi nu facem risipă alimentară, mâncăm tot. Chiar dacă a fost plin. Bine, plin, la cât mâncăm noi într-o zi, trebuie să și mâncăm. Nu putem să respirăm, doar să respirăm. La cât mâncăm noi într-o zi, trebuie să și mâncăm. Vreau să zic că mâncăm puțin de obicei. Și acum mâncăm astfel încât să ne acoperim necesarul... Pentru 5 săptămâni. N-au ce zici. Pentru 5 săptămâni. Ia zi, ce ți-a plăcut? Din ce ai avut? Sunt bunuțe la gust, în seara asta te-a nimerit? Care e mai bună, da. Mai pe gustul meu. Ce ți-a plăcut? Am avut ce să ne aleg. Astea ți-au plăcut? La salată au stat bine în seara asta, poți să alegi orice. Și spun eu că astea n-am gustat. sărmăluți, bombă rău. Da, mie îmi plac astea grecești. Exact ca la greci. Sunt bune. Ce te-a dat pe spate? A fost ok la Vita? Un pic unele bucățele sunt mai
ațoase. Așa, dar... Vânăta aia a fost excelentă. Vânăta la fel. Cu roșii, merge, cartoful și bun. asta a fost bunicică. Și chifteluța. Iar legumele astea la cuptor și cele pe grătar, pe toate pe care le-au avut până acum au fost foarte bune. Superbe, superbe. Foarte Chifteluța aia e cu condimente specifice bulgărești, mă rog, specifice balcanilor, să zic așa, că e mireasma aia. Eu am avut, mie mi-a plăcut și chestia asta a fost un fel de fâșii Shanghai, dar numai că nu era pui, era pește. Nu știu ce pește exact, că nu scrie ce pește. L-am avut și ieri și mi-a plăcut foarte mult. Cum spuneam, chestia asta vânăta excelentă și cartoful ăsta super bun. Cartofii aia de la air fryer, sunt cum sa, dar merge cu un pic de maioneză așa, cu un pic de ketchup. Aia e. Noi de obicei nu mâncăm cartofi prăjiți, dar fiind la air fryer, ne-au fraierit. Bun. O să mai avem și desert. Vedem și desertul, ce ne-au pregătit oamenii de aici. De obicei un tortuleț sau ceva de genul ăsta, un cornuleț, o de-aia o atenție. Vedem ce e. Una peste alta. Am luat pe sub mână acest suc, că noi cei de la demi-pensiune nu avem voie să bem suc. Și l-am luat pe sub mână, așa, nu m-a văzut nimeni, nu mi-a zis nimic. Sucul, asta e apă cu lămâie, ăsta ai voie apă cu lămâie, da, suc n-ai voie, tati. N-ai voie, că ești la 4 stele, n-ai voie să suc și de-astea. Doar apă. Din contra, trebuie să facă invers. Corect. Dacă vrei să te lasă să bei toate nenorocirile și până când vrei să bei apă că ți-e sete, să-ți spună nu. Bine, dar asta nu sunt toate nenorocirile sucurile astea, că astea cică chipuri ar fi sub natural. Da, nu e natural, vă spun eu sigur. Hai că vedem cu desertul. La desert ne-au fost servite niște specialități franțuzești, adică niște chestii din astea ambalate. Fer la Parastas. Oleu, Dumnezeule. Da, deci chestia asta este 100% naturală. Ce e geleul ăsta, da? E de portocale, dar chiar așa. Portocalopitos, naturalos, din plastic galben. Și aici ce-a fost chestia asta? A fost o bilă. Așa. Cu o cremă care are gust exact ca aia, să vedem. Umplutura de la Așa. Eugenie. Dar nu Eugenia aia veche de pe vremuri. Eugenia aia proastă. Da, aia. Eugenia aia pe care nu vrei să o mănânci. Da, aia la kil. Eugenia aia pe care, dacă o aveai, o lăsai ultima. Mie îmi plăceau nu. Relativ îmi plăceau. Cred că mai tare făceam figuri la biscuite decât la cremă. Deci chestia asta nu-mi place. Ai văzut chestia asta. Da, chestia asta o știu deja. Asta e bună, asta e prăjitura casei de la Alca. Așa. Asta vezi că e tare și o să... E tare și o să... Îmi sparmă seama? Să zboare la farfurie. Hai să vedem. Știți ce este cel mai bun dintre toate astea? Asta. Oh my god. Mărul lui Adam, ce e ăla? Surpriză. Este o pară. Păcatul strămoșesc, mărul lui Adam. Pară. Pară, cea mai bună pară. Pară mălăiață în gura lui Alină Tăfleață. Gouață. Nu e bună nici chestia asta. Nu e. Asta e cea mai bună până acum. Să fie prea bună. Se vede cum arată. Hai să vedem rulada asta. E o ruladă superbă. 7 days. Vezi că asta e moale. E fragedă. Mamă, asta e cea mai bună chestie. Pe bune. Ești gustă. E sinceropată. E cu... Lasă că știu. E ruladă cu... Lasă că știu, mă. Lasă că știu. E ruladă cu sirop de caise. Una peste alta. Deserturile sunt nu mediocre. Nu sunt deserturi de reținut, dar mâncarea este bună. Adică ce am mâncat, tot bun. Da. Am putea să spunem asta. Depinde ce alegi. Da. Care e decent, adică ai de unde, exact, ai varietate. Poți să mănânci și vegan, vegetarian, ce vrei tu, carnivor. Poți să-ți alegi și prostii din alea de salamuri și salamuri. Șuncă din aia. Cine mai mănâncă salamuri în 2024? Oribil, dar mă rog, poți să-ți alegi și chestii bune. Da. Să-ți faci o shawarma cu de toate, elegant frumos. Sau o shawarma verdețuri. Hai de unde alege. Care de cantină. Chiar și pește? De cantină. De cantină. De cantină, dar la hotel de 4 stele. Da. Hotel de 4 stele, cantină. Ok, cam asta a fost cu cina. Ne vedem
cu următoarea cină. Hai să aveți poftă și luați cu pâinică, dar mai bine Mămăligă. călăvie. Prietenii știu de ce, nu mămăligă, călăvie. Luați călăvie că e bună, e... Mămăligă cu mușdei și cu brânză și cu ou prăjit. Nu, luați călăvie, e mai bună călăvia. Mămăligă. Călăvie, Mămăligă, eu asta aș visa să mănânc acum, mămăligă. călăvie.